Toate Dumnezeu nostru, Dumnezeu îndurărilor și a toată milostivirea, cărui milă este măsurată și iubire de oameni adânc neajunsă, la ta slavă căzând cu frică și cu tremur, ca niște rob nevrednici cu milință, aducem acum mulțumintele bunătății tale pentru binefacere ce au pus asupra poporului român prin marea lui unire într-o singură țară românească și creștină. Și ca pe Domnul Stăpânul și Binefăcătorul te slăbim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea ta, mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă a ta milostivire. În dragostea cea către tine și cea către aproapele și în toate faptele cele bune și adubândiare tale bineface împreună cu toți credincioșii tăi, mântuiește-i toată raua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște. Dă, Doamne, conducătorilor noștri, Duhul înțelepciunii și al iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește inimile judecătorilor Duhul cel drept, care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletești ai poporului tău, Duhul de pădări de sine, pe care l-ai dat Sfinților tăi ucenici și apostoli, când ai trimis în lume la propăduire. Insuflă ostașilor noștri bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Și pe noi, pe toți, învelincește-ne să sporim în faptele cele bune care fac pe oameni după timpul și asemenea ta. Doamne, pentru că m-ai auzit cu milă și rugăciune de părinților noștri care chemau ei ajutorul și îndurările tale asupra lor și asupra țării acestea în care se prastrăvește numele tău. Și ne venicești pe toți ca totdeauna mulțumire să-ți aducem cele prea bune să grăim, să-ți cântăm ție, cel fără de început al tău Părinte și prea sfântului și bunului de viață, făcătorul tău Duh. Dumnezeului celui slăbit într-o ființă, slavă ție Dumnezeul nostru, Dătător nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Slavă ție Hristoase Dumnezeu.